Bine ați venit în Leeds! Vreau să vă împărtășesc câteva informații legate de cum puteți obține ajutor în cazul în care vă îmbolnăviți sau aveți un accident. Există câteva moduri în care puteți fi ajutat în cazul în care dumneavoastră sau cineva din familia dumneavoastră este bolnav sau a avut un accident. Este important să faceți alegerea corectă în ceea ce privește unde trebuie să mergeți ca să primiți acest ajutor. Primul lucru pe care ar trebui să-l faceți este să vă înregistrați la un cabinet medical, GP Surgery, cât de repede posibil după ce v-ați mutat în Anglia. Este gratuit. GP sunt medici generaliști și ar trebui să fie primele persoane pe care să le consultați în majoritatea cazurilor când sunteți bolnav. Dacă aveți copii, vă rugăm să vă asigurați că vaccinurile lor sunt la zi și în linie cu recomandările din Anglia. Legat de aceasta, puteți să obțineți mai multe informații la cabinetul medical. În cazul în care nu puteți să obțineți o programare sau nu v-ați înregistrat încă la o clinică, atunci vă sfătuim să mergeți la cea mai apropiată farmacie. Farmaciștii au pregătirea medicală necesară și vă pot sfătui în ceea ce privește un număr mare de probleme de sănătate. Multe dintre ele au program prelungit și în timpul weekendurilor. Unele medicamente sunt disponibile în farmacie fără prescripție medicală, pe când altele au nevoie de o prescripție de la doctor. Odată ce ați avut o consultație cu doctorul, acesta vă va da o prescripție cu care puteți merge la farmacie, unde medicamentele vă vor fi eliberate. Dacă aveți nevoie să consultați un medic în timpul nopții sau în weekend, dar nu este vorba de o urgență, sunați 111 ca să obțineți o programare la un doctor disponibil după orele de program obișnuite. 111 vă poate fi de ajutor și în cazul în care aveți nevoie de un dentist de urgență. Pentru consultații stomatologice care nu sunt urgente, cum ar fi control de rutină sau plombe, trebuie să vă înscrieți la un dentist. În oraș există cabinete particulare și de stat, NHS. Asigurați-vă că sunteți informat legat de costuri înainte de a vă înscrie. Puteți să întrebați dentistul dacă primesc pacienți NHS. În Leeds există două unități de urgență. Una dintre ele se află la Spitalul St. James și cealaltă la Leeds General Infirmary. Urgențele pentru copii se află la Leeds General Infirmary. Mergeți la urgențe doar în cazul în care boala sau accidentul, rănile pe care le aveți, sunt o amenințare pentru viața dumneavoastră. Dacă aveți nevoie de o ambulanță, sunați la 999. Este foarte important ca urgențele și ambulanțele să fie folosite doar în cazul în care aveți neapărată nevoie. În felul acesta, cei care au într-adevăr nevoie de aceste servicii vor fi tratați mai repede. Știați că una din 4 persoane suferă de o boală mentală pe parcursul vieții? Există un număr considerabil de servicii care vă pot oferi sprijin și suport în cazul în care vă confruntați cu stres, anxietate, depresie și alte probleme legate de sănătatea mentală. Pentru a obține mai multe informații, puteți fie să vă adresați medicului dumneavoastră sau să vă uitați pe site-ul Mindwell. Dacă dumneavoastră sau o altă persoană pe care o cunoașteți este dependentă de droguri sau alcool, puteți avea acces la tratament gratuit în mai multe locuri din oraș, prin organizația Forward Leeds. Important! În cazul în care ați făcut o programare la un medic, încercați să o respectați sau să o anulați în cazul în care nu puteți ajunge. Dacă aveți nevoie de un interpret pentru consultația dumneavoastră, există posibilitatea să aveți unul, dar trebuie să anunțați în momentul în care vă faceți programarea la recepție. Dacă sunați 111, puteți de asemenea să cereți suportul unui interpret prin telefon. În Leeds există o multitudine de modalități prin care să vă păstrați în formă și sănătos. Avem 14 centre de sănătate și relaxare care sunt administrate de către Consiliul Local. Mai multe informații pe website-ul de mai jos. Pentru mai multe informații legate de sănătate, servicii și suport, vă rugăm să vă uitați pe website-ul NHS Choices.